În lectura Corneliei Todor vă invităm să ascultați un fragment din cartea scrisă de Watchman Nee, Puterea ascunsă a sufletului. Astăzi episodul 6, ultimul, a doua parte din capitolul 3. Diferența se vede din rezultate. Ce diferență este între rezultatele lucrării Duhului și aceleia a sufletului? Răspunsul ne va oferi un punct de reper semnificativ pentru a face diferența între ceea ce este din Duh și ceea ce este din suflet. Omul dintâi, Adam, a fost făcut un suflet viu. Ultimul Adam a fost făcut un Duh dătător de viață. 1 Corinteni 15:45. Pavel spune aici că primul Adam a fost făcut un suflet viu. Sufletul este viu. El are viață proprie, care îi permite omului să facă tot felul de lucruri. Aceasta se referă la poziția pe care a avut-o Adam. Apoi apostolul continuă cu: ultimul Adam a fost făcut un Duh dătător de viață. Acestui cuvânt merită să-i se acorde o atenție mai mare. Este foarte semnificativ și prețios. Diferența între rezultatele lucrării Duhului și aceleia a sufletului este foarte clar evidențiată aici. Sufletul este viu și are viață în el însuși. Duhul însă poate da viața altora și poate face să trăiască prin această viață. Sufletul este viu, dar nu-i poate face pe alții să trăiască. Dar Duhul nu numai că are viața în el însuși, ci poate da viață și altora. Numai Duhul este acela care poate să-i aducă pe oameni la viață. Sufletul, indiferent cât este de puternic, nu poate da viața altora. Duhul este acela, spune Domnul, care dă viață. Carnea nu folosește la nimic. Ioan 6:63. Noi trebuie să deosebim aceste două puteri foarte clar, pentru că lucrul acesta este de maximă importanță. Nimeni nu poate face o lucrare folositoare dacă nu are clarificată mai întâi această problemă. Dați-mi voie să repet. Sufletul, într-adevăr, este el însuși viu, dar nu-i poate face pe alții să trăiască. În schimb, Duhul nu numai că este viu, dar pe deasupra dă viață și altora. Acesta este motivul pentru care am accentuat faptul că trebuie să dăm la o parte puterea sufletului nostru. Tot ceea ce este din suflet nu este de niciun folos. Noi nu dezbatem aici probleme de terminologie, pentru că acesta este un principiu foarte înalt. Deși sufletul este viu, nu-i poate face pe alții să trăiască. De aceea, pentru a-i ajuta pe oameni, trebuie să ne îndreptăm atenția asupra adâncimilor ființelor lor, în loc de a le oferi un ajutor doar la nivelul minții. Noi nu trebuie să lucrăm potrivit puterii sufletului, pentru că ea nici nu poate mântui, nici nu poate ajuta pe cineva. Cât de atenți trebuie să fim! Să respingem tot ceea ce vine din suflet. Pentru că aceasta nu numai că nu-i poate ajuta pe oameni, dar încurcă și lucrarea lui Dumnezeu. Îl rănește pe Dumnezeu și îl lipsește de slava lui. Pericolul de a lucra prin puterea sufletului. Îngăduiți-mi să folosesc câteva exemple obișnuite pentru a arăta diferența dintre lucrările Duhului și cele ale sufletului. Nu voi menționa aici acele cazuri miraculoase pentru că le-am pomenit deja. Putem spune că este un lucru aproape obișnuit astăzi în biserică ca lucrarea să se facă prin metode sufletești. Cât de adesea metodele sufletești sunt folosite în adunările pentru vestirea cuvântului pentru a atrage pe oameni. Cum sunt angrenate metode sufletești în adunările creștinilor pentru a stimula ascultătorii. Examinând metodele folosite, cineva poate judeca ce fel de lucrare se face. Dați-mi voie să spun deschis că multe predici pot folosi doar sufletelor oamenilor, nu duhurilor lor. Astfel de mesaje și-au originea în suflet, de aceea ele pot atinge doar sufletul omului și pot oferi mai multe cunoștințe la nivelul minții. Nu trebuie să lucrăm în felul acesta, pentru că asemenea lucrare niciodată nu va pătrunde în duhul omului. În ce mod sunt conduse multe adunări de trezire? Nu sunt împotriva strângerilor de trezire ale credincioșilor. Vreau să spun lucrul acesta cât se poate de clar. Mă întreb numai dacă prin Duh sunt conduse astfel de lucrări.
Nu este adevărat că la multe adunări de trezire este creată mai întâi o atmosferă pentru a le da oamenilor un sentiment de încălzire și entuziasm? Corul cântă în repetate rânduri pentru a încălzi atmosfera. Sunt spuse câteva întâmplări tulburătoare pentru a grăbi depunerea mărturiilor. Toate acestea sunt doar metode și tactici, dar nu puterea Duhului Sfânt. Când atmosfera s-a încălzit, predicatorul se ridică și vorbește. În timp ce vorbește, el deja știe rezultatul pe care îl va avea în acea zi. Are pregătite mai multe strategii. Prin manevre iscusite, el poate anticipa că o anumită categorie de oameni vor tremura, iar o altă categorie de oameni vor plânge, că vor fi mărturisiri și se vor lua hotărâri. Dar felul acesta de treziri trebuie să fie înnoit după 1 sau 2 ani, pentru că efectul medicamentului administrat va trece și vechea stare va reveni. Uneori, efectul unei treziri care a avut loc va păli după numai câteva săptămâni sau luni. La începutul unei treziri se văd într-adevăr un mare zel și hotărâre, dar după un timp totul a dispărut. Și lucrul acesta se întâmplă pentru că nu există viață. Dacă s-ar înregistra mărturiile mai multor credincioși, ele ar cuprinde o istorie a trezirilor, treziri după căderi și căderi după treziri. Dozajul stimulentului folosit la prima dintre treziri va trebui mărit la a doua. Pentru ca să aibă efect, metodele folosite în al doilea caz trebuie să emoționeze și să tulbure și mai mult. Cred că o astfel de metodă ar putea cel mai bine fi descrisă ca o injecție cu morfină spirituală. Trebuie injectată în repetate rânduri. Este evident că sufletul poate să trăiască numai el însuși, nu are puterea de a-i face și pe alții să trăiască. Lucrarea făcută prin puterea sufletului, chiar dacă oamenii plâng, iau hotărâri și sunt plini de zel, nu are practic nicio valoare. Duhul dă viață. Ce este înnoirea? Este primirea vieții de înviere a Domnului. De ce spune Biblia că noi suntem înnoiți prin învierea Domnului și nu prin nașterea Domnului? Pentru că viața nouă pe care El a primit-o este mai mult decât viața primită la Betleem. Viața pe care a primit-o la Betleem a trebuit totuși să moară, dar viața de înviere nu moare niciodată. Eu sunt cel viu. Am fost mort și iată că sunt viu în vecii vecilor. Apocalipsa 1, 17 și 18. Viața de înviere nu moare niciodată, ci trăiește veșnic. Viața cu care ne naștem este în carne și de aceea moare. Ceea ce primim la înviere este o viață care trăiește veșnic și niciodată nu moare. Ce este învierea? Să presupunem că avem în față un cadavru. Este absolut imposibil să înviezi un mort prin mijloace omenești. Indiferent cât de multă energie și căldură ar fi folosite, mortul nu va învia. Singurul mod de a readuce la viață este acela de a pune viața lui Dumnezeu în el. Această viață care înviază morții este viața de înviere. Și aceasta este învierea. Ce poate fi mai rău decât moartea? Ce este mai rece decât moartea? Un cadavru se va descompune și va intra în putrefacție pe măsură ce trece timpul. Dar când este pusă în noi viața de înviere, moartea este înghițită de viață. De aceea o persoană înnoită se poate împotrivi la tot ceea ce aparține morții și poate lepăda tot ceea ce este mort. Ceea ce urmează este o ilustrație care a fost folosită uneori pentru a explica ce înseamnă învierea. A fost odată un om care nu credea în înviere. Era o persoană foarte importantă într-un cerc de atei. După ce a murit, pe mormântul lui a fost scris următorul epitaf: un mormânt care va rămâne intact. Mormântul a fost zidit cu marmură. Ceea ce este foarte surprinzător este că într-o zi acel sarcofag imens din marmură s-a despicat. În timpul construcției, o ghindă a căzut între crăpăturile dintre pietre. Ea s-a dezvoltat acolo și, în cele din urmă, lăstarul de stejar a despicat mormântul ca să iasă. Un copac are viața în el însuși, astfel el poate răsări chiar și dintr-un loc al morții. Numai viața este aceea care poate învinge moartea. Aceasta este înnoirea, aceasta este învierea. Duhul învie, numai El poate da viața. La aceasta trebuie să luăm aminte.
Este trist însă că în zilele noastre sunt atât de mulți substituenți ai Duhului. Sufletul trebuie tratat. Numai Dumnezeu este acela care lucrează prin propria putere, de aceea trebuie să-i cerem Lui să lege viața sufletului nostru. Ori de câte ori facem o lucrare pentru Dumnezeu, trebuie să fim tratați mai întâi noi înșine, să ne dăm la o parte pe noi. Trebuie să dăm la o parte talentele noastre și punctele noastre tari. Trebuie să-L rugăm pe Domnul să lege aceste lucruri, să-i spunem: O, Doamne, eu vreau ca Tu să lucrezi, nu vreau să depind de talentul și puterea mea. Te rog ca Tu să-ți faci lucrarea, pentru că din mine însumi nu pot face nimic. Astăzi, mulți lucrători consideră puterea lui Dumnezeu ca fiind insuficientă, așa că o adaugă și pe a lor înșiși. A lucra pe o astfel de temelie nu este numai nefolositor, ci și periculos. Să nu uităm că lucrarea Duhului Sfânt nu îngăduie amestecul omului. Obișnuiesc să spun adesea că, în lucrarea lui Dumnezeu, omul ar trebui să fie ca o figură de hârtie fără viață, care nu e în stare să facă nimic. El are nevoie de un influx de viață ca să poată să lucreze. Să ne lepădăm de noi înșiși până într-acolo, încât să devenim ca niște figuri din hârtie care nu au nicio putere în ele. Toată puterea trebuie să ne vină de sus. Toate metodele pe care le folosim trebuie, de asemenea, să vină de sus. Știm că doar Duhul dă viață și că Dumnezeu lucrează prin Duhul. Dacă dorim ca Dumnezeu să lucreze, trebuie să-i cerem să lege puterea sufletului nostru, altfel El nu este liber să lucreze. Adevărat, adevărat vă spun că dacă grăuntele de grâu care a căzut în pământ nu moare, rămâne singur. Dar dacă moare, aduce multă roadă. Cine își iubește viața o va pierde, dar cine își urăște viața în lumea aceasta o va păstra pentru viața veșnică. Ioan 12, de la 24 la 25. În limba greacă, cuvântul viață din text are sensul de suflet. Cu alte cuvinte, oricine dorește să-și păstreze viața sufletului o va pierde, dar oricine își va pierde viața sufletului o va păstra pentru viața veșnică. Aceasta este o afirmație aparte a Domnului. El vorbește în astfel de termeni încât să explice cuvintele rostite mai înainte. Dacă grăuntele de grâu care a căzut în pământ nu moare, rămâne singur, dar dacă moare, aduce multă roadă. Întâi moartea și apoi ceva se întâmplă. Dacă un credincios nu dă la o parte viața sufletului, Duhul nu va putea niciodată să lucreze și să fie folositor altora. Pentru a putea face o lucrare profundă pentru Domnul, noi trebuie să rezolvăm într-un mod practic problema sufletului nostru. Viața sufletului trebuie pierdută. Un grăunte de grâu este bun și culoarea lui aurie este foarte plăcută, dar dacă este pus pe o masă, el va rămâne un singur grăunte, chiar și peste 100 de ani. Nu va aduce nici măcar un grăunte în plus. Puterea sufletului nostru este asemenea acelui grăunte de grâu care nu a căzut în pământ. Niciodată nu va aduce roadă. Să privim problema aceasta cu toată seriozitatea. Poate viața de înviere, care este sfântă și fără vină și pe care tu o ai acum, să aducă multă roadă? Unii se întreabă de ce nu pot să-i ajute sau să-i aducă pe oameni la mântuire. Alții se întreabă de ce le lipsește puterea în lucrare. Mulți mărturisesc că le lipsește puterea, dar vă spun că ei nu au putere să lucreze pentru că puterea lor e prea mare. Dacă sunt deja tari în ei înșiși, unde mai poate Dumnezeu să lucreze? Creștinii împiedică manifestarea puterii lui Dumnezeu prin faptul că folosesc înțelepciunea, metodele, puterea și aptitudinile proprii. Multe minuni sunt făcute prin puterea sufletului și nu de la Dumnezeu. Cum se pot aștepta la rezultate bune și durabile cei ce le fac, dacă înlocuiesc puterea lui Dumnezeu cu propriile aptitudini? Multe adunări de trezire pot părea încununate cu succes pe moment, dar în cele din urmă eficacitatea lor se reduce la zero. Fără îndoială că există treziri reale, dar eu mă refer aici la acele lucrări făcute prin metode omenești.
Dați-mi voie să vă spun cu toată seriozitatea că oricine năzuiește la o lucrare mai bună și mai adâncă nu trebuie să vorbească de putere. Ceea ce noi trebuie să facem este să cădem la pământ și să murim. Dacă noi murim, atunci aducerea de rod este ceva ce urmează în mod natural. Ce spune Domnul despre cel care își pierde viața, adică cel care își urăște viața în lumea aceasta? O va păstra pentru viața veșnică. Este ca și cum, deși sunt bun orator, totuși nu vreau să mă folosesc de această aptitudine. Nu mă bizui pe elocvența mea, nu mă folosesc de ea ca de un instrument în lucrare. Îmi pierd elocvența, refuz să depind de ea. Care este rezultatul? Câștig viața, adică pot ajuta viețile altora. Același lucru se poate spune și despre posedarea capacităților organizatorice sau a oricărei alte aptitudini de care refuz să mă folosesc. Mai degrabă stau înaintea Domnului. În acest fel îi pot ajuta cu adevărat pe oameni. Să învățăm să nu folosim propria noastră putere, ca să putem aduce multă roadă. Puterea trebuie primită pe terenul învierii. Învierea înseamnă a trăi dincolo de moarte. Lucru de care noi avem nevoie nu este o putere mai mare, ci o moarte mai adâncă. Noi trebuie să ne împotrivim oricărei puteri naturale. Cine nu și-a pierdut viața sufletului nu cunoaște puterea, dar acela care a trecut prin moarte are viața. Oricine își pierde viața sufletului, asemenea unui bob de grâu care cade în pământ și moare, va crește în viața lui Dumnezeu și va aduce multă roadă. Știu că mulți oameni sunt atât de bogați și de puternici, încât ei nu îi dau lui Dumnezeu posibilitatea să lucreze. Îmi amintesc deseori cuvintele, incapabil și fără speranță. Eu trebuie să-i spun lui Dumnezeu, tot ceea ce am eu este al tău. În mine însumi nu am nimic. Despărțit de tine sunt într-adevăr incapabil și fără speranță. Ar trebui ca noi să fim într-o asemenea măsură dependenți de Dumnezeu, ca și cum nu am putea inspira sau expira fără El. În felul acesta vom vedea că toată puterea și sfințenia noastră ne vin de la El. Tot ceea ce noi avem este de la El. O, cât de mult se bucură Dumnezeu să ne vadă venind la El incapabil și fără speranță. Un frate m-a întrebat odată, care este condiția ca Duhul Sfânt să lucreze? I-am răspuns că Duhul Sfânt nu apelează niciodată la ajutorul puterii sufletului. Duhul Sfânt trebuie, mai întâi, să ne aducă pe noi în acel loc unde nu mai putem face nimic prin noi înșine. Să învățăm să respingem tot ceea ce vine din eul nostru. Fie că este vorba de ceva miraculos sau natural, trebuie să respingem tot ce nu vine de la Dumnezeu. Atunci Dumnezeu își va arăta puterea Lui de a împlini ceea ce are în plan să facă. Pilda Domnului. Iisus a luat din nou cuvântul și le-a zis, adevărat, adevărat vă spun că Fiul nu poate face nimic de la sine. El nu face decât ceea ce vede pe Tatăl făcând. Și tot ce face Tatăl, face și Fiul întocmai. Ioan 5:19. Fiul nu poate face nimic de la sine. Cu alte cuvinte, dintre toate lucrurile pe care Domnul le-a făcut, nici unul nu a fost făcut prin El însuși. Aceasta a fost atitudinea permanentă a Domnului. El nu a făcut nimic prin propria putere sau potrivit propriilor păreri. El a refuzat să facă tot ceea ce ar veni de la El. Dar este ceva rău în sufletul Lui? Nu este chiar bine să fie folosită puterea sufletului Lui? De vreme ce în El nu s-a găsit păcat, pentru El nu ar fi ceva păcătos să-și folosească puterea propriului suflet. Totuși, El spune că Fiul nu poate face nimic de la sine. Dacă un Domn sfânt și desăvârșit cum este El refuză să-și folosească puterea proprie, atunci ce să spunem noi? Domnul este desăvârșit și totuși întreaga Lui viață este una care depinde incapabilă și fără speranță de Dumnezeu. El a venit în lume ca să facă voia Tatălui în toate lucrurile. Noi, care nu suntem decât o mână de țărână, nu suntem nimic. Noi trebuie să dăm la o parte puterea sufletului și să respingem tot ceea ce vine din suflet,
înainte de a putea lucra cu puterea spirituală și de a aduce multă roadă. Domnul să ne binecuvinteze! În lectura Corneliei Todor ați ascultat ultimul episod din cartea Puterea ascunsă a sufletului, carte scrisă de Watchman Nee și apărută la editura Lampadarul de Aur.